Viitorul partener se grăbește în a mă cunoaște mai îndeaproape, mai intim. Cum ar trebui să mă comport? Ce ar trebui să fac? Dacă sunt băiat și sunt căutat de o fată, fata insistă, primesc mesaje, inimioare, atenții, cum ar trebui să reacționez? Nu există posibilitatea ca un băiat să prietenească cu o fată, dar nu în vederea unei căsătorii sau ceva mai mult. Doar, uite, ne înțelegem bine, facem o echipă faină la școală, în societate. Există varianta aceasta? Bine te-am găsit, Lucian. Am o întrebare pentru tine. Cum crezi că ar trebui să decurgă o relație de prietenie între un băiat și o fată? Bună, Vio, uite, o relație de prietenie trebuie să decurgă așa ca a noastră. În ce sens? Glumesc. Scurt și la subiect, Scurt așa cum am început noi, da. nu? O relație de prietenie înseamnă cunoașterea celor doi pentru înființarea unei familii. Așa că trebuie să-l cunoști pe celălalt. Ok. Ce etape ar trebui să parcurgă un tânăr care este interesat de o tânără? Tânărul ar trebui să-l întrebe pe tata: tata, sunt pregătit să mă căsătoresc? În absența tatălui? În absența tatălui o întreabă pe mama. În absența mamei și întreabă Dumnezeul. Și spune: uite, sunt pregătit? Ce ar trebui să știu ca să mă căsătoresc? Doar să fac copii? Sau ar trebui să știu să câștig un ban? Să știu să muncesc cu mâinile mele? Să știu care este direcția pe care merg? Să înțeleg că sunt două informații, două ramuri principale care ar trebui tânărul să le știe practic. Una, să susțină partea financiară și a doua, să susțină partea spirituală a familiei, da? Să aducă ceea ce este necesar pe plan spiritual în casă. Sigur, sigur. Deci, partea financiară se ține de partea spirituală. Prima dată este partea spirituală, adică sunt echilibrat, pot să-mi duc treaba la bun sfârșit, sunt ordonat, știu ce am de făcut, știu care este ținta mea, am o relație adevărată cu Dumnezeu. De ce spun toate acestea? Pentru că cei mai mulți intră în relație cu gândul că o să fie fericiți. Da, asta înseamnă că intră în relație nefericiți și își găsesc fericirea. Acești oameni își vor trage amărăciunea. Deci eu voi intra într-o relație deja fericit. Absolut. Gândul și bucuria de a intra în relație pentru mai mult ar trebui să mă determine să trag concluzia că eu nu sunt fericită actual. Sigur. Deci, dacă inima mea este neîmplinită, nefericită și acum zic: cred că îmi trebuie un partener, că de asta sunt eu nefericit. Atunci nu funcționează. Dacă eu sunt deja fericit, sunt bucuros și acum zic: uite, ce fain ar fi să mai am pe cineva cu care să împart și bucuria asta și munca și treaba și toate, să-l putem lucra împreună și drept răsplată ne va veni mai multă fericire. Foarte bine, bine subliniat. Să fiu mai eficient. Pasul numărul 2. Rămânem tot la băiat. Ce ar trebui să facă băiatul care a pornit în căutarea unei fete potrivite? Băiatul doar trebuie să rămână, deci dacă vorbim despre băiatul acela credincios, da? Pentru că celălalt deja și-o caută, deja ai plecat, nu mai avem ce să vorbim despre el, că el deja își caută fericirea. Băiatul acela credincios, el trebuie să rămână în lucrarea Domnului, adică să lucreze în continuare, eficient, perseverent pentru Dumnezeu și va găsi fata potrivită pentru el în drumul lui. În momentul în care el se oprește din lucrarea pe care Dumnezeu i-a dat-o ca să facă altceva, să o caute în altă parte, să o caute în alt loc, el e pe alt drum, altă cărare, e pe o uliță alăturată, dar nu este pe drumul care trebuie. Deci de aceea spun, băiatul trebuie să rămână pe drumul lui,
și fata va veni în calea lui. Dumnezeu o va scoate. Dumnezeu este dator să-i pună fata potrivită acolo. Și cum îl convinge că e fata potrivită? De unde va ști el? Aia va ști 100%. Dacă el rămâne acolo de vorbă cu Dumnezeu, dacă el are o relație vie cu Dumnezeu, va ști 100% care e fata. Și dacă va ieși ceva rău, nu se va certa cu fata, da? Ci se va certa cu Dumnezeu. Doamne, Tu mi-ai scos-o. De ce? Și atunci el va fi un soț frumos în casă. Adică orice problemă el o va pune celui care i-a dat fata. Nu Exact. mi-ai dat-o, acum să-mi spui instrucțiuni. Dar dacă și-o caută el, mereu va avea frustrarea. Am nimerit-o prost. Dacă și atunci, aș fi ales mai sigur, bine. și nu va putea să treacă peste problemele care vin. Dar în momentul în care Dumnezeu ți-o dă, tu te duci la Dumnezeu. Doamne, de ce? Și atunci Dumnezeu are ocazie să-ți arate inima, să spună, uite, de fapt, fata asta este cea mai bună pilă pentru tine. Cum te șlefuia, nu te-ar fi șlefuit nimeni. Și de aceea ai să ajungi tu în cer. Și zice, Doamne, îți mulțumesc pentru iubita mea soție, pentru că este cel mai bun ajutor care se putea pe pământ. Frumos. Mai departe, am găsit-o și vreau să o cunosc. Sau dacă mi-a dat-o Domnul, nu o mai cunosc. O iau și gata. Nu, am nevoie de cunoaștere, am nevoie să am certitudine. Dumnezeu nu vrea să mergem cu ochii închiși. Înainte de căsnicie trebuie să deschidem ochii ca să-i putem închide pe urmă. Când închidem ochii înainte, se deschid pe urmă. Și atunci e bai. De aceea trebuie să o cunoști. De aceea relația de prietenie nu este o relație în care amândoi să meargă pe la miezul nopții prin parc. Nu. Aia o faci după ce te căsătorești, te duci la plimbare, te duci pe malul mării, te duci oriunde. Dar relația de prietenie este o relație în care să-l cunoști cum este celălalt în realitate, nu în fața mea. În situații mai complicate. În situații absolut normale pentru celălalt. Ok. Adică mă duc la ea acasă. Nu singur. Pot să mă duc cu prieteni, cu un grup de cunoscuți și să văd cum reacționează. Tu mi-ai spus odată că atunci când ești interesat de o persoană, ți se schimbă și comportamentul și vocea, deja nu mai ești natural. Atunci te aștepți ca și celălalt să facă la fel. Se schimbă. Mai este de crezut apoi ce urmează, reacțiile ei, vorbile ei, cuvintele, mai sunt adevărate sau se vor plia, se vor adapta la ceea ce știe și vede ea că eu caut? Automat că celălalt deodată își pune o față de ce vrei tu și voi încerca să cad bine celuilalt, pentru că îl vreau și vreau să-l trec pe numele meu. Și până când îl trec pe numele meu, sunt în stare să fac orice ca să cad bine. Dacă tu cauți un băiat credincios, atunci eu mă apuc la citi Biblia. Vin la biserică. Vrei să cânt și în cor? Gata, o fac și cântăreț. Da? Și mă adaptez la orice situație. De aceea spun, dacă vrei cu adevărat să-l cunoști pe celălalt, nu îl ții lângă tine. Trebuie să meargă la treabă. Să-l vezi în lucrul lui, cu șeful lui, cu mama lui, cu tatăl lui, cu sora lui, cu fratele lui, să vezi acolo cum reacționează. Pentru că acela ți-l iei. Nu ți-l iei pe cel care stă și îți aduce flori toată ziua. Nu cu ăla te căsătorești. Ăla-i fake-ul, ăla-i pur și simplu fațada. Cel cu care te căsătorești este cel care este acasă. Și când îl vezi acasă, că deci lângă mama îi vorbește urât, îi zice tata ceva și nici nu face, păi zici, măi, stai un pic, aia e realitatea. Aici e doar zona roz, care încetul cu încetul se duce, se stinge. Okay. Acum, băiatul care a întrebat pe Dumnezeu, care a cunoscut fata în situațiile reale, se hotărăște să se căsătorească. Cam cât ar trebui să fie relația aceasta de prietenie până la acest moment? Relația de prietenie nu are voie să dureze
mult timp. Ca prieten, deci ca perioadă de cunoaștere, tu nu trebuie să fii prieten cu celălalt. Tu poți să-l cunoști pur și simplu într-o vizită. L-ai văzut și deja îl cunoști. Dar relația de prietenie pentru timpurile în care trăim, pentru vremea aceasta a sfârșitului, nu trebuie să dureze o eternitate. Orice relație de prietenie care durează prea mult, ori se termină în dezamăgire, ori se termină într-un act intim la un colț de stradă, ori altceva. De aceea relația de prietenie trebuie să fie scurtă, concretă, să știu ce vreau, celălalt să știe ce vrea, ne-am unit și apoi mergem împreună. Fata. În cazul fetei, atunci când ea vrea să intre într-o relație, pentru că și-a făcut o autoanaliză, vede că este pregătită să fie partenerul cuiva, dorește acest lucru. Ea ce ar trebui să facă concret? Care sunt pașii pentru ea? Pentru că la băiat parcă e mai ușor, pentru că el este cel responsabil de a iniția o relație. Dar fata? Acum, în acest moment, fata trebuie să știe ce caută. Dacă fata are o relație personală cu Dumnezeu, ea este deja fericită. Deci nu își va căuta partenerul ca să fie fericită, ca să fie în siguranță. Împlinită. Da? Ea va fi deja în siguranță, va fi împlinită. Și acum zice, Doamne, aș fi mai de folos să fiu ajutorul cuiva. Aș putea să merg lângă el, să-l susțin, să-i fiu de ajutor. Ar fi fain. Și acum fata împreună cu Dumnezeu se așează în locul potrivit ca să fie găsită. Care ar fi acel loc? Locul potrivit este dacă tu cauți o relație în care să vină fericirea, adică din acea relație să existe fericire, să existe un plan de misiune, tu te așezi în locul pe care Dumnezeu ți l-a dat să-l faci. Adică trebuie să fii mereu bucuroasă, mulțumită și voioasă. Apoi trebuie să ai ochi pentru a ajuta pe cei din jur. Nu contează ce job ai, nu contează pe unde mergi, nu contează dacă ești la biserică, la piață sau în alt loc. Trebuie mereu să ai ochi pentru a ajuta pe cei din jur. Asta se cere de la Dumnezeu. Doamne, vreau să văd. Deci ea nu trebuie să se facă remarcată cu nimic, nu trebuie să se recomande sau? Ba da, trebuie să se facă remarcată. Tocmai asta am spus. Doar că nu te faci remarcată prin haine, nu te faci remarcată prin râsul tău zgomotos, prin machiajul tău strident, nu te faci remarcată prin lucruri exterioare, ci te faci remarcată prin interior. Și în acel moment, cel care caută cu adevărat, băiatul de care vorbeam puțin mai devreme, că este în lucrarea lui Dumnezeu, imediat va remarca, va zice, nu este ca toate celelalte. Ea nu își dă doar cu lac pe față, ci uite-te la ea. A pus direct mâna pe bătrânel să le ia, să-l ridice, să-l ducă acasă. A luat sacoșa la bătrânică să-i treacă strada. Imediat este atentă la ce se întâmplă în jur. Și o astfel de fată va fi remarcată de cine trebuie. Nu va fi remarcată de toți. Da? Când cineva vrea ca să se laude cu o fată, nu va lua pe ea. Da? Își va lua o fată care este aranjată, vopsită, făcută, dar nu pe ea. Da. Ai mai vedea ceva care să fie inclus în perioada de prietenie, ceva care ar trebui să caute, să vadă cei doi? Sigur, orice lucru care îl vezi neconform, perioada de prietenie nu este un compromis că gata, ne-am căsătorit și nu mai divorțăm. Nu. De aceea e perioada de prietenie. În momentul în care văd ceva și eu zic, uite, acest lucru, eu nu l-aș accepta niciodată. În acel moment să întrerup relația. Chiar și în fața altarului? Chiar și în fața altarului, dacă e nevoie. Cu demnitate, cu fruntea sus, zici, uite, mai bine acum. Da, pentru că dacă tu faci compromis acolo, intri într-o relație egoistă în care îți cauți interesul tău,
Nu poți să faci de rușine pe părinți, nu poți să dai înapoi pentru banii care s-au investit acolo și ajungi în situații în care trebuie să întreții o viață întreagă o relație egoistă. Moartă. Da. Mă bucur de răspunsurile care s-au dat, au fost suficient de obiective. Vom reveni cu câteva studii de caz, destul de stufoase și de explicite, de obiective, care ne vor ajuta să mai adăugăm la această simplă discuție o culoare și un sens. Domnul să ne ajute în continuare. Întrebarea numărul 1. Din ce cauză tinerii caută să intre atât de timpuriu într-o relație? Din cauza nevoii inimii. Inima funcționează cu dragoste. Și nevoia de dragoste este mai presus de toate. De aceea, pentru că în jurul nostru se vinde ceva, o informație, că dragostea se află în relație, adică celălalt trebuie să te iubească ca tu să ai inima plină, tinerii, copiii, adolescenții și chiar primii care încep să vorbească, încep să caute relații. Copiii chiar de grădiniță caută un partener pe care să îl iubească. Da? Deja ajung și la generală și la adolescenți și din această cauză se caută un partener. Pentru că ai nevoie de dragoste. Întrebarea numărul 2. Să spunem că eu sunt părintele care sesizez această căutare în copilașul meu. Văd că vine acasă cu informații de la grădiniță sau de la școală care îi sugerează să caute un partener. Ce ar trebui să fac în acest caz? Ar trebui puțin să le iau, să-l pun la oglindă și să zic, dragul mamei sau dragul tatii, uite, pregătim nunta. Cum îl cheamă? Uite, ce frumoasă ești sau ce frumos ești, uite, cred că ești pregătit de nuntă, nu? Unde te muți? Unde-i casa? Adică eu l-aș pune într-o situație reală. Pentru că să-ți iei un partener înseamnă să te căsătorești cu el. Dacă tu la 12 ani vrei partener, înseamnă că vrei să te căsătorești cu el. Înseamnă că ești pregătit. Înseamnă că ești pregătit, sigur. Și atunci l-aș pune într-o situație reală. Uite, aici e oglinda. Hai, cum te vezi mireasă? Când merge după rochie? Și atunci fata s-ar trezi. Zice, stai mame, dar eu nu vreau doar așa. Cum doar așa? Doar așa pentru ce? Nu că mă înțeleg bine, nu că mă duc un pic să dorm la el, mă duc... Da, ok. Întrebarea numărul 3. Nu există posibilitatea ca un băiat să prietenească cu o fată, dar nu în vederea unei căsătorii sau ceva mai mult. Doar, uite, ne înțelegem bine, facem o echipă faină la școală, în societate. Există varianta aceasta? Desigur. Băiatul poate fi într-o prietenie cu o fată doar dacă această fată este mama. Dacă nu, această relație mai devreme sau mai târziu, unul dintre ei se va gândi la ceva mai mult. Nu există nicio excepție aici. Cei care se înțeleg bine, foarte bine, mai devreme sau mai târziu, unul dintre ei se gândește la ceva mai mult. De aceea trebuie să evitate astfel de prietenii. Asocieri, da. Știi că în zilele noastre multe relații zic că funcționează așa, dar da, cu mici paranteze pe parcurs. Cine crezi că ar trebui să caute pe cine? Fata pe băiat sau băiatul pe fată? Întrebarea este pusă greșit. Cunosc băieți care au căutat până la capătul lumii să caute fata perfectă pusă la toate testele și au nimerit-o rău. De aceea, cel care trebuie să caute este băiatul, dar băiatul nu trebuie să caute fata, ci băiatul trebuie să caute lucrarea lui Dumnezeu. Și fata va veni în drumul lui. Așa că
dacă te strofoci prea tare să cauți fata, o vei da rău de tot. Țin minte că erau un grup de băieți și căutau o fată. Și tocmai în acel grup de băieți s-a mai adăugat un băiat. Și era mai tinerel. Și fata care a venit s-a împrietenit cu băiatul mai tinerel. Și unul mai cu câțiva ani înainte, așa de tare s-a supărat și a zis, era rândul meu, că eu eram la măritat acum. La însurat. Eu eram la însurat acum. Deci, nu. Eu trebuie să știu direcția și fata se va așeza în drumul meu. Dacă sunt băiat și sunt căutat de o fată, fata insistă, primesc mesaje, inimioare, atenții, cum ar trebui să reacționez? Deci fata mă caută? Da. Cum ar trebui să reacționez? Cu respect. Atât. Și o las așa pentru că fata înțelege multe. Dintr-un respect, ea poate să spună, vai, ce... Un băiat care se respectă se va purta doar cu respect. Și dacă fata înțelege din această manifestare de respect o atenție deosebită din partea lui... problema ei. Doar o privesc cu respect. Adică tu doar din atitudine îi vei spune clar, uite, cam atât. Te respect, te înțeleg, o zi binecuvântată. La revedere. Viitorul partener se grăbește în a mă cunoaște mai îndeaproape, mai intim. Cum ar trebui să mă comport? Ce ar trebui să fac? Din moment ce el vrea să mă cunoască mai îndeaproape, înseamnă că eu m-am așezat deja în postura de a mă cunoaște mai îndeaproape. De exemplu, m-am dus într-un loc mai retras cu el. M-a prins seara, poate noaptea. Deci sunt momente în care aproape n-ai cum să nu se cunoască tinerii mai îndeaproape. De aceea sfătuiesc, dacă vrei cu adevărat să rămâi pur, frumos, să știi că totul are locul lui, atunci nu căuta acele momente. De exemplu, după 10 seara, nu ai ce ieși. Dar este o altă oră, este un alt timp. Și dacă discuția e pe telefon? Chiar și discuția pe telefon. Discuția pe telefon trebuie să aibă un scop. Și un timp. Și un timp. Deci dacă timpul petrecut este prea mult, te încurcă de la școală, de la teme, de la muncă, de la ceea ce faci, aceea nu mai este relație. Aceea nu este o relație, este o relație toxică în care celălalt își găsește bucuria în tine. Nu ți este ajutor. Un adevărat ajutor zice, ok, tu acum muncești, ok, de seară să-mi zici mie cum ți s-a terminat ziua. Mulțumesc. Atât. Adică nu vei avea nevoie în continuu, dar zi-mi și acum unde ești, dar de ce nu mi-ai răspuns? De ce a durat 5 minute până mi-ai răspuns la mesaj? Adică săracul băiat nu mai poate să dea din lopată, nu mai poate să învețe, nu mai poate să conducă, nu mai poate să facă nimic, că trebuie să stea în continuu, că dacă a trecut 5 minute se desparte de el. Acolo e o problemă. N-aș intra într-o așa relație, să că nu mulțumesc, uite, încheiem aici. Sunt multe cazuri în care fetele își văd de treabă, dar din cauza că sunt drăguțe, sunt proaspete, frumoase, se trezesc îmbrățișate, îmi zicea cineva, mă ia de la mijloc, când dau mâna cu el, îmi ține mâna strâns acolo, nu-mi dă drumul și de obicei aceste atenții sunt făcute chiar și de bărbați căsătoriți. Cum ar trebui să reacționeze o fată care este oarecum constrânsă, chiar dacă este public, chiar dacă este soția acelui bărbat acolo de față, el este foarte hotărât. În codul bunelor maniere spune câteva lucruri de bază. Fata este cea care întinde mâna. Astfel, de bărbați, nu i-aș întinde mâna. I-aș saluta respectuos și aș păstra o distanță. Aș fi mai tăcută în preajma lor, aș fi serioasă chiar și aș spune lucrurilor așa clare. Iar prin respectul care eu mi-l aloc mie în acel moment,
se va impune o atmosferă în care celălalt nu va mai îndrăzni. În momentul în care celălalt mă ia în brațe sau mă strânge mâna de față cu soția, cum ai spus, nu-i problema că dă în mâna. momentul acela eu i-aș pune o întrebare, m-aș uita fix în ochii lui și la fel de tare cum el face lucrul acela public, l-aș întreba, tu mă curtezi acum? Lucian, fata nu face niciodată așa. O fată care se respectă imediat zice, asta ai vrut să faci? La care bărbatul se va rușina, cum? Zic că nu mi se pare apropiat atunci acest gest. Potrivit. Nu mi se pare potrivit, da? Și în acel moment, celălalt va ști că nu poate să facă orice. Pentru că primul pas este de față cu soția, ți-a strâns mâna și nu-ți mai dă drumul. Următorul pas este să te prindă singură. Și atunci ce mai faci? Dar când el știe, băi, nu poți să te comporți oricum că e hotărâtă fata, știe ce vrea. Știe limitele. Da, cu respect vorbești. Dacă el spune, nu, scuză-mă, doar, ok, mă scuz atunci pe mine, că, uite, poate am interpretat greșit. Și atunci el va ști, nu mă pot comporta oricum. Dar, de cele mai multe ori și mie îmi convine. Da, o fată care un pic o ia în brațe, îi faci ceva și râde, hi, și încă puțin, deja îi dai speranță bărbatului că în caz că ceva este o nouă relație. Da, satisface foarte mult inima aceasta firească, privirile, zâmbetele și chiar am văzut clar că sunt situații în care bărbatul este glumeț sau ea este glumeață și toată lumea râde la glume și te satură, îți face plăcere, chiar dacă nu are un interes personal, da, o persoană anume, acel om, dar te faci bucuros pe tine însuți când vezi că ai împrăștiat un spirit vesel în jurul tău. Parcă ți-ai împlinit menirea, parcă ți-ai împlinit scopul. Exact. Da. Aș vrea să discutăm despre ce rol au părinții în relația de prietenie. Părinții sunt protectori. Da? Deci părinții nu trebuie să întrebați, mamă, o iau sau nu o iau, ci eu ar trebui să mă duc la părinți și să-i întreb, tată, eu sunt pregătit să intru într-o relație? Fata ar trebui să se ducă la mama și la tata, tata, mama, ce ziceți? Știu să fac toate treburile care trebuiesc? Știu să mă comport? Deci ei nu joacă un rol în alegerea partenerului, ci în ceea ce mă privește pe mine. Absolut. Să-și exprime părerea și opinia despre mine. Sigur. Despre ce au crescut ei. Sigur. Da? Sigur. Ce fac dacă părinții mei nu plac fata sau nu plac partenerul pe care eu l-am văzut potrivit? Îi respect. Au voie să nu le placă. Au voie să nu le placă. E problema lor. Și dacă raționamentul pe care ei se bazează este unul care ar trebui luat în seamă? Decizia nu e cu părinți, ci o e cu Dumnezeu. Dacă știu direcția și știu că Dumnezeu mi-a scos-o în cale, cine sunt părinții ca să-mi spună nu? Când Dumnezeu spune da. De aceea, dacă eu m-am luat doar după inima mea și doar îmi place și atât, atunci da, poate că ar fi bine să asculți de mama și de tata. Dar dacă decizia ai luat-o tu cu Dumnezeu, cum aș putea să mă opresc? Dacă în relația de prietenie observ că el este foarte atașat de familia lui, îi place să stea în compania familiei și îți zice că ar vrea ca după căsătorie să locuiască împreună cu familia veche. Ce ar trebui să faci? Cum ar trebui să privești această situație? Să-i spun la revedere. De ce? Îi doresc o zi bună și zic, uite, dragule, multe binecuvântări. Adică nu este potrivit să locuiești împreună cu părinții sau? Dacă el vrea ca să se căsătorească cu mama lui, are voie. Nu, el te vrea pe tine, dar vrea ca să fie și părinții lui acolo. Nu.
funcționează în felul acesta, înseamnă că el nu are misiune. Și dacă este într-o afacere cu părinții? Are voie să fie într-o afacere cu părinții, nu e nicio problemă. Dar asta nu împiedică ca noi, ca nouă familie, să avem un cuib al nostru. Da? Ce faci atunci când relația nu merge bine și apare o ceartă? El se duce la al lui, tu ce faci? Mă duc la ai mei. Unde? Dar te-ai departe? Nu, glumeam. Da, am înțeles care e. Da, nu funcționează. Adică noi trebuie să înțelegem că familia înseamnă o nouă firmă. O nouă firmă care lucrează pentru Dumnezeu eficient. Da? Mama și tata au firma lor. Dar ei rămân în continuare împreună. Mă duc, trec pe la ei, îi încurajez, îi ajut, îi iubesc. Nu am nimic împotriva lor. Dar acum, educația sau lipsa educației, eu împreună cu Dumnezeu trebuie să mă pun la treabă în noua firmă. Acum este perioada de eficiență. Mai au părinții vreo datorie față de mine dacă sunt doar într-o relație de prietenie cu băiatul? Adică banii cu care eu cumpăr flori, excursiile sau situațiile în care se cheltuiesc fonduri pentru o relație de cunoaștere. Aceste lucruri stau pe umerii părinților? Da, cunosc o relație în care fata așa de tare s-a îndrăgostit de băiat. Băiatul avea o singură problemă, era foarte timid și pur și simplu nu vorbea lângă fată. Dar fata era cucerită de scrisorile pe care le scria băiatul și așa de mult îl iubea. După ce s-au căsătorit și-a dat seama că cel care scria scrisorile nu era băiatul, ci era mama lui. Vai de mine! Și acum dă-ți seama cum e. Îți place? Da. Situația. Da. Cam acolo e. Adică dacă băiatul cere bani de la tata ca să o curteze pe fată, să o scoată în oraș sau pentru diferite situații, e ca și cum Ca și cum tata ar fi acolo în locul băiatului? Acum, dacă băiatul până acum lucrează cu tata și are 18 ani, da, și acum vrea ca să-și o găsește fata, probabil că are nevoie de bani de la tata. Dar dacă băiatul are 30 de ani, da, și mai cere bani de la tata, pe acolo e o problemă. Doar în cazul în care lucrează la firma lui tata, da, și manager acolo zice, tata, dă și mie salariul, da. Dacă eu am 18 ani și încă depind de părinți și părinții îmi pun problema așa, tu nu ești încă de însurat, nu ești încă de măritat, rămâi aici, termină-ți facultatea, încă 5-6 ani ai treabă. Eu, ca să fac altceva decât ei îmi sugerează, ar presupune să am un fond financiar pe care să stau. Totuși, eu am primit confirmarea din partea lui Dumnezeu că trebuie să intru în respectiva relație și a trecut perioada de cunoaștere, trebuie să mă căsătoresc. Ce fac în așa situații? Fac invitațiile și invit părinții la nuntă. Pe banii cui, Luciana? Dacă faci o nuntă simplă, nu-ți trebuie mulți bani. Și după nuntă, unde te duci? Uite, dacă tu, după cum ai spus situația, că împreună cu Dumnezeu am luat decizia, se va rezolva tot. Ce înseamnă să va rezolva totul? Și banii de nuntă, și nunta, și tot ce trebuie. Pe încrederea cui? Pe încrederea în Dumnezeu. Nu în părinți. Da? Părinții de cele mai multe ori trag hățurile pentru că ei au frustrările lor și înțeleg. Și de aceea vor binele copilului. Pentru ei care au tras greul, binele înseamnă să ai o situație financiară. Pentru că fără o situație financiară tu greu să câștigi existența. Da. Da? Adică nu poți supraviețui. Dar dacă tu înțelegi despre ce este vorba, știi direcția și ai luat decizia clar cu Dumnezeu. Da, adevărul că dacă tu ai un parteneriat
înainte cu Dumnezeu, tu deja ești într-o colaborare, ești într-o lucrare, ești într-o misiune, ești angajat deja. Exact. Și acum banii nu sunt 100% garantați de societate, fizici, dar tu vei ști că cel în căruia îi slujești te va plăti, te va întreține și mai ales acum în momentul în care tu ai luat decizia să iei un ajutor pentru tine ca să-ți faci această lucrare. Exact. Partenerul meu este dependent de droguri sau are anumite adicții, dependențe și am fost sfătuită că dacă mă voi căsători cu el, dacă voi intra într-o relație cu el, pentru el acest lucru va fi un impuls, o motivație de a părăsi aceste obiceiuri greșite. Adevărat. Ce ar trebui să fac? Adevărat. Pentru că acum nu va mai avea nevoie de droguri, de fumat, de băut, de alte lucruri, pentru că și-a găsit drogul suprem. Acum... Și te va mânca așa cu... Da? Ceea ce va duce pentru o perioadă va duce la ameliorarea tuturor problemelor celelalte, dar pe termen lung va fi un eșec total. Da? Pentru că plec din start. Deci eu nu zic că o astfel de relație nu poate la un moment dat să-și revină, să se pună pe picioare și să meargă cum trebuie. Deci nu asta spun. Dar de ce să treci printr-atâtea durere, chin, nemulțumire, supărări, plânset, spital? De ce să treci pe acolo și să intri tu de bunăvoie, știind lucrurile de la început cum stau? Un partener care este dependent de droguri, de alcool, de tot felul de lucruri care sunt, acel partener este deja nefericit. Și de aceea are nevoie de acele lucruri care să-i aducă puțină bucurie. Și acum m-a găsit pe mine, pentru că acele lucruri nu îl împlinesc total și acum eu sunt bucuria lui. Asta e misiunea mea? Mă căsătoresc ca să-l fac bucuros pe celălalt? Păi de ce te căsătorești? Ca împreună cu celălalt să lucrăm pentru o misiune, să fim o binecuvântare pentru ceilalți. Bine, hai să spunem că partenerul nu este vădit de arătat cu degetul, nu consumă substanțe sau așa, dar este dependent, vădit de telefon. Și îl vezi înainte să te căsătorești cu el. Acum aș pune o întrebare acolo celelalte. De ce te deranjează? N-ai cumva aceeași problemă? Sau ai soluții la problema aceasta? Ai soluții la problema asta? Știi să Da, lași ea telefon? poate să fie, pot să dau și cazul nostru, deci eu sunt o persoană care nu mi-au bucuria din ceea ce văd, imagine, informații. Din informații. Tu îți iei bucuria când... Dau informații. Asta crezi tu. Nu? Am putea face o analiză așa amănunțită și să vezi că nu este... Nu, deci eu fericirea și bucuria oricum trebuie să mă iau din ceva, dar nu simt nevoia de telefon. Și sunt persoane care nu simt nevoia de din telefon, de o intrare din telefon. Interesant. Atunci, ce fac? Eu nu am problema asta, dar el o are. Cum o rezolv? Cum mă bag? Mai continui o relație până la căsătorie sau dau înapoi pentru că deci el nu are control? Dacă noi vom căuta partenerul perfect, nu va fi niciodată. De aceea trebuie să vorbim cu Dumnezeu acolo și să spun, Doamne, uite, pot face echipă cu celălalt așa, dar îi văd defectul ăla, uite, aici țin eu. Da, aici unde curge, țin eu cu mâna. Și în felul acesta facem echipă. Echipă nu înseamnă că mi-am găsit partenerul perfect. Ci echipă vreau să-mi găsesc partenerul lângă care sunt dispus să dau tot. Să pot lucra cu drag, cu spor și eficient. Deci, vor fi lucrurile trecute cu vederea când vine vorba de a vedea defectul celuilalt sau doar zic, ok, acest lucru este o slăbiciune pentru el,
dar el este deja într-un proces în care sunt și eu pe partea cealaltă, dar eu nu am dependența aceasta de telefon, dar am dependență de alte lucruri, de relații fizice, da? Poate nu sunt acolo pe relații, dar sunt dependentă și ca un burete în casă, în relațiile celelalte. Sau zic, nu, acest lucru este inadmisibil, până eu nu-l văd pe băiatul acesta desăvârșit, eu nu-l iau. Deci, telefonul la locul de muncă face treaba ineficientă. Lipsa eficienței este direct proporțională cu fericirea. Da? Adică, cu cât mai eficient sunt, cu atât mai multă fericire va veni. Acum, tu hotărăști cât de fericită vrei să fii în viață. Dar ți-l iei cu slăbiciuni sau nu ți-l iei cu slăbiciuni? Poți să găsești pe cineva fără nicio slăbiciune? Nu, dar tocmai aceasta vreau să subliniez. Slăbiciunile pe care le iei, trebuie să vezi acolo unde ești tu dispus să pui mână. Da? Deci asta este problema principală. Tu ești dispus să intri în această relație și să ajuți pe celălalt unde este slab? Deci nu să-l schimbi pe celălalt. Să ții toată viața un om care stă pe telefon de dimineață până seara. Ești dispus să-l iei de soț? Deci el nu va face nimic, tu va trebui să crapi lemne, tu va trebui să dai drumul la căldură, tu va trebui să mături, tu va trebui să repari mașina, pentru că el stă toată ziua pe telefon. Păi de ce să fac alegerea asta dacă am posibilitatea să spun nu? Vreau să-mi iau pe cineva care vede, care e deja educat. Atunci spune nu. Deci tu trebuie să fii dispus, în locul unde vezi greșeala, să spui, vreau să-l accept cu această greșeală toată viața, fără să doresc să-l schimb. Dacă cumva în mintea ta te gândești, lasă că îl va lăsa pe urmă, te înșeli amarnic. Deci, dacă vrei cu adevărat să mergi fericită în acea relație, îl accepți așa cum este. Și punct. Și zic, voi lua toată viața această povară în spatele meu. De ce să mă căsătoresc? Nu pot trăi și așa, singur? Ba da, și foarte bine. Și atunci de ce Într-un click te-ai îmbrăcat și ai plecat din casă. Nu mai trebuie să îmbraci încă 6 purandei. Sau să mai convingi și pe partener, haide să mergem. Sigur. Și atunci, de ce m-aș căsători? Căsătoria doar te face mai eficient. Biblia spune că forța nu este în individ, ci este în trupul lui Hristos. Trupul cel mai bine se poate vedea în căsnicie. În relația dintre soț-soție, care are și copiii pe lângă. Deci aceea este cea mai mare forță posibilă. Acum, dacă eu înțeleg această forță, îmi doresc eficiență. Dar, dacă nu știu și nu am educația necesară, nu l-am pe Dumnezeu acolo cu mine și nu știu să țin acea relație cum trebuie, să fac ca acea casă să fie un colț de cer, atunci totul se năruie. Și în loc să fie un ajutor, devine exact inversul. Eu sunt săracă și cel care mă curtează este bogat. Sau poți să pui și invers. El sărac, ea mai bogată, provine dintr-o familie mai înstărită. Contează situația financiară, diferența de finanțe în ceea ce privește o căsătorie ulterioară? Sigur, diferența de finanțe face o mare diferență pentru că sărăcia nu este în fizic, ci este în spiritual. Cel care este bogat se raportează altfel la toate problemele vieții. Iar cel sărac se raportează altfel la problemele vieții. Și atunci acolo va fi diferența, de acolo vor pleca certurile, nemulțumirile, nu de la diferența de cine a avut mai mulți bani sau cine n-a avut. Nu, ci mentalitatea va fi complet diferită. Unul va rezolva problemele pac, celălalt nu va ști să le rezolve și va plânge de milă. Adică dacă cel sărac ar câștiga la loto și s-ar căsători la fel de bogat sau mai bogat decât celălalt, în scurt timp ar ajunge la fel de sărac ca înainte. Pentru că mentalitatea, gândirea este una săracă.
Și atunci cel sărac să nu-și dorească să fie bogat în sensul de bani, ci să-și dorească să aibă o mentalitate de câștigător. Dacă îl va lua pe Hristos în viața lui și îl va face ca țintă, mereu va avea în viața lui o educație financiară, o dezvoltare personală continuă. Și pe termen lung el va ajunge mai bogat decât cel bogat. Da? Pentru că împreună cu Hristos tu te dezvolți personal. Este cea mai puternică dezvoltare personală posibilă de pe această lume. Să rămâi permanent conectat cu Hristos. Permanent crești în ordine, în organizare, în disciplină, în a fi perseverent. Mulțumesc!